Așa, roșu a obosit. Am o dei. Am o dei, bleacă, a obosit. Ești în cot. Aha. Așa, na, zaredește la muc, că a obosit. Dei. Dei, bleacă, să pierd. Așa, zamăcește. Машина. Înflău, bля. Двойка. Ai, так Ciorul cam propstești în bărbie când rădiți Ciorul. Aha, dar obosit, gata și lui. Dar așa l-a obosit mai tare, vezi? Aici ne-am trebuie să... Тренер не до них, не хаят. Nu știu de ce. Ar trebui... Da, da. Secundanță de ring. Secundantă striga. Hai, uite, m-am tăcutat, de maceală, nă. Așa, bărbierile, bărbie, nu uita la dâns. Așa, nă, așa, mă la tot. În barbă, mă la des. Vezi să-l mai ochești. Drept în barbă, nu te uita la dâns. Bălea, ține ciorul stâng, nu... Ioșchin cot, a? Apăr-te de lou, bălea. Ridic ciorul, ridic ciorul! Ridic ciorul, așa. Macește-l, neam, în colț, așa. Стоп! Секундант! Стоп! Секундант, Молодец, молодец. Dar sprijin. Dacă îi dai așa până la urmă, măcăciorul trebuie să-l ții ca să-l calișească, bă. Dar nu trebuie să brâie, puteți așa-i strochești. Buriat ca la boxer trebuie, cei care te pui în cap, știi? Da. La 6 secundant stăm mai mult, să-l odihnească alea. Hai, Tudor, în bot, na, lasă-l o kick-ul lui, dă-i-te un ters, na. Așa, na, în bărbiile. Și genunchi, mala tu. Ai, dat подписку? Nu, nu, așa, l-a văzut, s-a plecat, s-a vrut că eu tras подписку. Așa, una, două și în nas, așa, молодец. Așa, nas, na. Așa, молодец. Așa mai câștigă, băiete, dă-i nacu, dă-i. Dă-i abercot, na. Hai, Dumitru, Tudor tu ești, Dumitru, Tudor, dă-i. Așa, na, încă.
Îmbracă-l, Tudor! Постоянно, nu ca așa. Молоток. 2-1 câștigat. Au câștigat precis. Primul la început cam s-o leac, s-o bălbăie, dar un măr. Vreau cu ciorul stâng, dacă ciorul stâng de mult Судья Кеплин, подойдите к главному. Asta de-am nu serios. Când începe chema arbitri, de-am să începe purșoară. Судья Кеплин. Da, sunt care doar noi, da. Sunt care doar na. În lupta aceasta, cu 3-0, a învins colțul albastru.